Acum o să luăm o scurtă pauză. Ce veți face în timpul ăsta? Să cântăm! Vă plictisiți? E bine! Bine, atunci în pauză o să vă cântăm. Asta ziceam și eu. Lansăm astăzi cel de-al 19-lea disc, Direcția 5, se numește Romantic. Ați ascultat câteva dintre cântecele de pe acest disc. Ne bucurăm de această dată de o revenire spectaculoasă în topuri, cu piesa Caut Altceva. Difuzările din ultimele 2 săptămâni ale acestui single le-au depășit pe toate celelalte piese din acest an, Direcția 5, așa că este o mega performanță pentru noi. Datorită vouă va deveni un foarte, foarte mare succes. Vă mulțumim din suflet că sunteți aici. Vă mulțumim că ne ascultați muzica. Și vă doresc o seară plăcută în continuare. Avem o dedicație foarte specială din suflet pentru Angela Gheorghiu, următorul cântec. Am nevoie de tine. Putem vedea împreună? Liniștea mea întreg aș putea să te simt aproape din nou. Îmi revin amintiri în orice vorbi, să mă duc în suflet în gol. Îmi lipsește curajul de a spune ce simt, nimic nu s-a schimbat. Sentimente pierdute la neîntâlnit, de acum mi le-am aflat. Am nevoie de tine.
Urmează mai mult. Hai să facem un cor frumos. La fel de frumos, da? Am nevoie de... Super!